Salut! Bine ați revenit pe vlogul cu rulote. Continuăm astăzi seria de prezentări și discuții despre echipamentele de stocare a energiei electrice, respectiv baterii, litiu-fier fosfat. Astăzi vă voi prezenta două powerbank-uri de aproximativ 500 de W fiecare, foarte utile, în special atunci când mergi cu cortul. Haideți să vedem despre ce e vorba. Ce este un powerbank? După cum am mai spus și în alte videouri, un powerbank este un echipament complex care conține într-o cutie de dimensiuni relativ mici atât partea de baterie cât și partea de invertor. Pe lângă aceasta, un powerbank are multiple opțiuni de încărcare, astfel încât să nu rămâi fără energie în nicio situație. Astăzi discutăm despre două powerbank-uri, unul dintre ele este de la Carbest, iar celălalt este de la firma franceză Ultimatron. Haideți să vedem care este treaba cu ele. Prima dată povestim despre powerbank-ul de la Carbest. Acesta vine într-o formă foarte ergonomică, cu un mâner de transport și este deosebit de ușor de manevrat și de asemenea de folosit, după cum vom vedea. Aceasta este eticheta din partea de jos, ăsta este codul de produs 814135. De altfel o să găsiți și în descriere un link cu produsul pentru a vedea mai multe detalii. Acest powerbank folosește o baterie litiu-fier fosfat de 614 Wh, adică 32 de amperi. Asta înseamnă aproximativ 48 de amperi la 12,8 V, deci o baterie de 48 de amperi. Poate fi încărcată de la o sursă de curent continuu între 11 și 26 de volți, cu o putere maximă de 96 de W, sau direct de la panouri solare, cu un voltaj între 12 și 26 de volți și o putere de maxim 120 de W. În ceea ce privește livrarea de curent pentru consumatori, acest device dispune de un invertor cu undă sinusoidală pură de 500 de W cu vârf de 1000 de W, adică poate porni echipamente care la pornire necesită un curent mai mare. De asemenea, priza de tip auto livrează maxim 10 amperi, adică 120 de W și de asemenea mai are USB-uri, USB-C, USB normal și așa mai departe. Intervalul de temperatură la care se poate folosi este între 0 și 40 de grade. Dacă nu știați încă, Carbest este marca proprie a companiei Raimo din Germania. Raimo este unul dintre cei mai mari distribuitori de articole pentru camping și accesorii pentru rulote și autorulote. Iar faptul că acest produs este susținut de un colos precum Raimo spune totul despre calitatea acestuia. În partea de sus, după cum vă spuneam, avem acest mâner de transport care este foarte binevenit. În părțile laterale avem grilele de ventilație, iar în partea din spate avem două prize de tip Schuko care oferă curent la 220 500 de W. Pentru că invertorul pe care îl are acest dispozitiv înăuntru este de 500 de W, dar cu curent de vârf de 1000 de W, adică poate să pornească inclusiv un mic motor, de exemplu. În partea din față putem să vedem zona de input și zona de output, precum și display-ul și butoanele pentru control. Haideți să îi dăm drumul, așa. Aici îmi spune că temperatura bateriei este de 19 grade și că are 98% capacitate. Deci este aproape plină. Momentan el nu îmi dă curent pe niciun port, pentru că nu am setat asta, dar dacă selectez 12 volți, puteți să vedeți, deja s-a activat și aici îmi arată consumul. Am activat toate căile de ieșire, deci aici mi-a mai apărut output-ul în wați pentru a ști permanent cât consum. Aici îmi arată frecvența curentului alternativ, adică 50 de Hz și în rest aceleași informații, capacitatea bateriei și temperatura. Acest powerbank vine în pachet cu acest încărcător, este un încărcător de la rețea pe care îl conectez aici, în portul special desemnat input, unde de asemenea îmi spune să nu depășesc 26 de volți, pentru că aceasta este valoarea maximă pe care o poate accepta. De asemenea, în kit mai am și acest cablu, care are la un capăt conectorul pentru
panoul fotovoltaic și în celălalt capăt am un conector tip Anderson. Bineînțeles, acesta poate fi înlocuit și putem să punem un cablu mai lung cu mufe MC4 pentru a putea conecta panoul solar direct la acest powerbank. Dacă nu am acces la panouri solare, atunci pot să folosesc acest cablu pe care pot să-l conectez la o brichetă auto, de exemplu, și pot să încarc în mașină powerbank-ul. Aici am o priză de 12 V care este foarte bine izolată ca să nu intre apa la ea și două conexiuni plus și minus pentru mufe tip banană. În partea din dreapta am zona de USB unde am două sloturi USB de 3,1 A, mai am un slot USB de 18W și mai am un slot USB-C de 60W. Deci dacă aveți un iPhone sau un MacBook, puteți să-l încărcați liniștiți de la această mufă USB-C pentru că duce foarte bine. Mi-am conectat telefonul la încărcător și voi conecta aici la portul de 60W. Iată, telefonul a început să se încarce și aici îmi arată curentul pe care îl trage telefonul. Deci acum telefonul ia 21, 20, 19W din powerbank. Bineînțeles, depinde de capacitatea telefonului. Dacă aș conecta un MacBook Pro care are cerințe de încărcare mult mai mari, atunci ar fi și consumul mai mare aici. După cum vă spuneam, invertorul care este în acest echipament este de 500 de W. Eu am aici un uscător de păr care consumă 1400 de W în treapta 2 și în treapta 1 consumă 600 și ceva de W. Vreau să văd dacă poate să-l pornească. Mă aștept să intre în protecție și foarte posibil să nu-l pornească, dar hai să încercăm. Iată că l-a pornit pe prima treaptă. 537 de W, 540 de W consumul. Și hai să-l dau pe treapta 2. Acum ar trebui să intre în protecție. Da, a intrat în protecție după cum vedeți. Este normal ce s-a întâmplat. Și acum va trebui să resetez practic prin apăsarea butonului AC să resetez invertorul. Dar pe prima treaptă merge fără probleme. 540 de W. În mod normal ar trebui să funcționeze aproximativ o oră pe această setare. O oră și un pic. Se și aude ventilatorul de la invertor pentru că în momentul în care are o solicitare mai mare se încălzesc și componentele MOSFET-ii din invertor și atunci implicit pornesc ventilatoarele pentru a scădea temperatura powerbank-ului. Cel de-al doilea powerbank pe care vi-l prezint astăzi este de la Ultimatron. Ultimatron este un brand franțuzesc, produce powerbank-uri și baterii litiu-fier fosfat și XGO Camping este din acest an importator și reprezentant în România pentru Ultimatron. Powerbank-ul de la Ultimatron are o capacitate de 560 de W, respectiv o baterie de 39 de amperi. Se alimentează la 17 V, 7 amperi curentul de încărcare, iar ca și output are un invertor de 500 de W cu undă sinusoidală pură, are porturi USB-C atât pentru input cât și pentru output, adică poate fi încărcat și pe USB-C și de asemenea poate fi încărcat inclusiv de la un încărcător auto. În partea din față am display-ul, porturile USB, ieșirile de 12 V auto, iar în partea din spate am o grilă de ventilație, aici este un ventilator, portul de încărcare DC-in, două prize Schuko și o lampă LED care funcționează foarte bine ca o lanternă, dar vom vedea imediat. Powerbank-ul este livrat cu încărcătorul de la rețea, precum și cu acest cablu care are în capăt o mufă XT60 ce poate fi conectată direct la niște panouri solare. Invertorul, după cum vă spuneam, este de 500 de W cu undă sinusoidală pură, cu vârf de 1000 de W. Pe partea de solar poate să primească curent de maxim 7 A de la un panou de maxim 120 de W. Iar pe mufa tip USB-C
adică prin aceasta poate să primească încărcare maxim 20 de volți, 3,25 amperi sau maxim 65 de W. Haideți să-i dăm drumul și să vedem cum se comportă. Vedeți, aici îmi arată procentajul bateriei, aici îmi arată curentul de intrare, curentul de ieșire. Voi conecta același telefon, a început să încarce și îmi arată deja că telefonul ia 12 W. Pe porturile USB normal, până la 18 W poate livra, iar pe priza tip auto, maxim 120 de W, adică 10 amperi. Ce este foarte interesant, după cum v-am spus, se poate încărca prin acest port USB-C. Am, de exemplu, acest încărcător cu mufă tip USB-C, e un încărcător de laptop. Haideți să-l conectăm și deja vedem că la partea de input se vede că încarcă. Deci acum se încarcă cu 59, 66, nici nu știu de cât e încărcătorul ăsta, e un încărcător de laptop, 66 de volți. Deci destul de ok. Practic, dacă ai un laptop cu încărcător USB-C, poți să folosești același încărcător pentru a încărca și powerbank-ul. Bineînțeles, durează până se încarcă, este de capacitate 500 de W. Deci undeva la 8 ore probabil că ar dura. Dar e bine de știut că avem această opțiune. Haideți să vedem puțin și în partea din spate. Aici pot să conectez încărcătorul de rețea care mi-a fost livrat în pachet sau acest cablu pentru încărcarea de la panourile solare cu mufa XT60. Pentru a putea folosi porturile de 220 va trebui să le pornesc de aici. Am activat 220-ul. Și aici în partea de sus am un comutator pentru această lampă. Apăs o dată, este o lanternă destul de puternică, mai apăs o dată, e la o intensitate mai slabă. Aici am o lumină stroboscopică, aici am un semnal SOS și cam atât. Haideți să conectăm același uscător de păr, să vedem cum se descurcă cu el. Așadar, îi dăm drumul pe prima treaptă să vedem dacă îl pornește. Da, la fel ca și powerbank-ul de la Carbest, îl pornește, da, a intrat protecția, pentru că el este de 500 de W și a intrat în protecție. Și acum, pentru a-l rearma, trebuie din nou să apăs în spate pe buton. Deci, spre deosebire de cel de la Carbest, nu suportă mai mult de 500 de W. Cel de la Carbest am văzut că mergea la 600 și un pic. Acestea sunt așadar niște soluții foarte bune pentru ieșirile în natură atunci când mergi un weekend, de exemplu, cu cortul și ai nevoie să-ți încarci telefonul, un laptop. Cel de la Ultimatron poți să-l folosești chiar pe post de lanternă pentru a lumina locul de campare. Sunt niște device-uri foarte interesante și foarte utile, chiar dacă sunt de dimensiuni mici, 500 respectiv 600 de Wh, sunt suficiente pentru un weekend în natură. Iarăși foarte multă lume le folosește pentru munca remote. De exemplu, cei care prestează servicii foto-video știu că le cumpără pentru a-și încărca bateriile de la camere, de la lumini și așa mai departe, pentru că sunt foarte portabile, sunt ușurele, sunt micuțe și atunci nu e mare lucru să iei cu tine un astfel de powerbank. Puteți să vedeți și celelalte videouri de pe canalul nostru, unde veți găsi foarte multe descrieri tehnice și prezentări de produse și puteți da click pe videourile care vă apar acum pe ecran, iar eu vă aștept și data viitoare.